la el aici. Face la mine că mus. Da, ăsta, n-ai tot țigla pe casă. Terminăm mâine până la 2. Păi am zis că nu știu, să vedem, că mus. Mâine? Cruci, uite, mai duci atât în sus, dar n-ai zis tu să mă duc în sus. N-ai, mă, n-are ce Dumnezeu. Și tai și pe aia doi. Care? Au dracu, de fâși-o toată până în diaua, așa e. Ne-a scuz, mă, cu de sus, cu Salvin. Dacă mai găsiți unul de ăsta să-l împușcați, uite. Oricum nu cred că mai mă vede, când o zic că nu mai vin, dar cred că am să mă țin de cuvânt. Nu cred că mai mă vede în toamnă. A? Da. Ei! Dă-mă pune-o. Hai, luați bradul, fam, întâi. Dai! Mai avem jumătate de zi mâine și după aia.
Au, pe unii vrea el nebunul să ducă jos. Băi, omul pe aia. Coboră și vii pe funea mea, da? Amândoi cântărim prea mult, să nu ne... Au, pe unii vrea el nebunul să coboare, doar. Eu vreau să mă bag, să vedem dacă îți mai cer drujba să le dau pe alea acolo, așa. Îl mai bag și pe Marian acolo, cred că, cu o drujbă mare. Eu le dau așa, el le pune pacheta, cash-ul trage că să ajungă și tu tai de aici, știi? Știi care e problema? Te duci, te fixezi acolo și eu ți-au pune ea și te-o legi undeva de aici, să ai așa, știi? Și cred că așa o lăsăm și până lâmpă, ca să ai poziții, știi? Ia coboară, după aia urc eu și te dau pe acolo, așa. Dar nu mă, dar iau drept. Coboară, mă, te. Nu, iau drept, iau. Și o arunc aici și de aici te duci tu? Da. Dă-o, strângi așa, așa, așa. Asta și le pozezi. Problem, până la ce ajunge funea, aici te descurci? Dacă nu o las mai sus. Nu prea te descurci, trebuie să o las mai 500 sarmale. Vreo 2 oale de ardei umpluți. Faci mă, și ardei umpluți în viitor? Eu nu mănânc, că ți-mi pus, faci băi. Nici eu mănânc din Da. Dacă e un plic cu orez? Dacă e un plic cu orez? sarmale, altceva dar din tot. Mâncă! Te rugăm, ne-a fost la ora de zi. Vin dacă n-ai ce mânca?
Gata, mă? Gata, boss. Oare? Pune craca asta așa. Și facem pachete, știi, punem aici, așa ca să le scoatem după aia, da. Da, cu alea. Alea dă-le n-ai, bici mare, alea lasă. Da, așa un pic. Băi, ce-o viță, fă o lea de pauză cu ai. Fă o lea de pauză. Mai aranjăm din ele, că după aia să pun multe. Nu mai suci Marian, lasă-le și cu vârful așa, numai să le prindă funea, să fie pe... Putem să băgăm funea pe de sus, știi? Ceapată, uite-l pe băiatul meu, ceapată! Oh! Ia! Ia coaja, după aia îl usucă. Aha. Nu, că trage până toate cioatele astea, unde. A? Ce? Nu i cupru. Eu ce făceam la 12 dacă era de cupru? Arunginii, mă, piscă. Să-ți găține. Ha? Ce-ai zis? Ceapată? Nu-i mă cupru, arunginii eu. Dacă zic. Am o poziție sexy aici. Ho! Băgam ea și eu în legătura mătei aici să luat picioare. Ui, bă, ce să ține, mă, putu. Mamă, ce-a patul ce aici. La unii șufani. Acolo ajungi, Ciobiț? Te cobor, bă. Știi ce-s melodia asta pentru 10 lei?